În tristare și durere m-a înconjurat pe mine și cu chinuri care iadului m-au aflat. Mântuitorule, și umbra morții m-a acoperit pentru păcatele mele. Iubitorule de oameni, și înainte de vreme mi se sfârșește viața și nu mă pricep ce voi face. Numai către Tine, doctorul sufletelor și al trupurilor, și la adâncul îndurării Tale căzând, cu zdrobire de inimă și cu milință strig: Izvorule al vieții, miluiește-mă și mă păzește pe mine cel deznădăjduit, pentru rugăciunile născătoare de Dumnezeu, ca un îndurat. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Viforul păcatelor acum ne-a ajuns, valurile bolilor acum ne înconjoară, neîncetate dureri ne cufundă. În tristări și dureri ne-au aflat pe noi ticăloșii, apostoli ai Domnului. Întindeți-ne mână de ajutor cu rugăciunile voastre, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Fiind loviți, Fecioară, cu dureri grele și neîncetate, toți la Tine cădem. Cu acoperământul Tău cel puternic, mântuiește-ne pe toți. Prea curată, îndură-te, Maica lui Dumnezeu, și mântuiește-ne de cancer și de bolile cele cumplite, și vindecă-ne de dureri, izbăvitoarea noastră, a tuturor credincioșilor, în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.